Ok. Al doilea neajuns este determinat de faptul că non-respondenții pot constitui un grup aparte înlocuirea acestora cu alți respondenți va duce la obținerea unui eșantion care nu reproduce structura din populație. Estimatorii obținuți vor fi deplasați. Adică în exemplu pe care l-am dat mai devreme cu studenții, dacă întrebarea era cât de mulțumiți sunteți de programul de licență și eu n-am reușit să culeg decât studenți care de obicei au prezență bună, e posibil ca ei să dea o notă mai mare. Studenții care de obicei lipsesc, poate că ar fi dat o notă mai mică și atunci media eșantionului meu va fi mai mică și deplasată față de parametrul din populație. Ok. Așa. Deci, în consecință, noi trebuie să găsim metode pentru a trata non-răspunsurile. Am spus că există două tipuri de non-răspunsuri, deci vom vorbi pentru început de tratarea non-răspunsurilor parțiale. Am enumerat aici metoda eliminării complete, pentru că există în literatură. În realitate, de fapt, nu o folosim, pentru că am reduce și mai mult volumul de eșantion. Deci, practic, dacă avem un non-răspuns, din 30 de întrebări, am un singur non-răspuns la una din ele, pare destul de proastă uh, să șterg toată înregistrarea, să pierd toate celelalte 29 de răspunsuri. Da? Atunci, această metodă a eliminării complete o enumerăm aici pentru că o găsim în literatura de specialitate, dar în realitate nu recurgem la ea. Metoda imputațiilor. Deci înseamnă că eu, la această valoare lipsă, trebuie să o înlocuiesc, pe această valoare lipsă, trebuie să o înlocuiesc cu o valoare probabilă, numită imputație, da, mă rog, așa puteam să scriu cu text, numită imputație, astfel încât în final să am un set complet de date, să nu mai am acest Schweizer. Și vom avea câteva metode, și anume imputația prin mediere globală. În ce constă? Deci, avem, să zicem, nota medie acordată programului de licență, cât de mulțumiți sunteți de specializarea pe care o urmați. Și vom avea următoarele note. 7,
9, 8, 8, valoare lipsă. 8, 7, 6, 9, 10, valoare lipsă. 6, 7, 7, 6, 5, valoare lipsă. 7, 7, 6. Imputația prin mediere globală presupune că va calcula media respondenților. Să zicem că media este media, să zicem că e 7, da? 7. Înseamnă că vom înlocui toate valorile noastre lipsă cu 7. Deci aici vom avea un 7, aici vom avea un 7, aici vom avea un 7. Avantajul metodei. Este intuitivă, este foarte ușor de aplicat. Sunt scrise acolo avantajele, deci vreau doar să explic succesiunea. Dar metoda are un mare dezavantaj. Ce se întâmplă prin faptul că eu am înlocuit valoarea reală cu valoarea lipsă? Eu ce vreau? Vreau această medie, care este un estimator, să o încadrez într-un interval de încredere. Deci înseamnă că eu o să calculez o eroare de reprezentativitate care va fi în funcție de planul de sondaj, dar să luăm cea mai simplă variantă, va fi dispersia pe volumul de eșantion. Deci, într-un sondaj simplu aleator cu revenire sau un sondaj în populație finită. Deci am nevoie de dispersie. Dispersia va fi sumă din xi minus x mediu la pătrat pe n-. Deci am nevoie să calculez xi minus x mediu la pătrat. Deci pentru valorile mele lipsă, contribuția în dispersie va fi 0, pentru că va fi xi, care e 7, minus 7, 0. Deci cu cât am mai multe valori lipsă, tratate prin medierea globală, voi avea 0 aici, împărțit la n-1, deci ce se produce o subestimare a dispersiei estimatorului. Estimarea dispersiei. Aici ce va determina o subestimare a erorii de reprezentativitate. Ce înseamnă? Când voi pune eu intervalul de încredere va fi mai scurt, îmi va da o precizie mai bună în mod eronat, da? Bun, deci asta este o metodă ușor de aplicat, dar produce o subestimare a dispersiei. Deci este principalul dezavantaj. Bun. Acum, ca să îmbunătățesc această metodă, pot să aplic medierea pe clase.
Adică, o să împart fișierul, o să împart datele în două sau mai multe grupuri. Albastru. Da? Bun. Să zicem că împart în studenți care sunt la buget și la tax. Astea vor fi buget, ăștia vor fi la tax. Cei care sunt la buget au dat o notă medie 8. Și cei care sunt la taxă am o medie 6. Aici, când voi calcula dispersia, numai o să mai am 7 minus 7, o să am 8 minus 7. Aici o să am 8, tot 8 minus 7. Și aici, pentru cei de aici, voi avea 6 minus 7. Deci, în consecință, prin această metodă, prin medierea pe clase, vom reducem subestimarea dispersiei. Acum vom discuta ceva suplimentar față de ce este în prezentare. N-are cum să dictăm ce este deja în prezentare. Sugestii. Alegerea variabilei după care se vor construi clasele trebuie să fie corelată cu variabila de interes pentru care tratăm non-răspunsul. Adică, în exemplu pe care l-am dat, aveam variabila nota medie acordată specializării corelată cu statutul studentului de a fi la buget sau la tax. Deci n-ar fi avut nicio relevanță să fac grupele uh, după gen sau după mediul de proveniență. Ok? Bun. Acum, noi o să prelucrăm datele în SPSS și acolo avem variante ale acestor metode. Imputație prin mediere totală și mediere pe clase. Varianta din SPSS pentru medierea pe clase este în SPSS, ia să punem aici, este media vecinilor apropiați. Adică non-răspunsul de aici va fi alcătuit din media vecinilor și pot să-mi aleg câți vecini, 2 vecini, 4 vecini, stânga, dreapta, sus, jos, da? Adică dacă aș pune 2 vecini, media ar fi 8. Dacă aș pune din mai mulți vecini, media ar fi 7, 98 și așa mai departe, da? Bun. Deci îmi aleg numărul de vecini și non-răspunsul va fi înlocuit cu media lor, cu amendamentul că
Înainte de a aplica media vecinilor apropiați, este important să sortăm fișierul. Deci mi-a dispărut, deci SPSS. Sortăm fișierul după o variabilă. Variabilă corelată cu variabila pentru care tratăm. În seminar vom exemplifica și noi cum tratăm non-răspunsurile, cel puțin pentru variabilele numerice. Pentru că aceste metode, așa cum sunt prezentate aici, se adresează variabilelor numerice, pentru că vorbim de calcularea unei medii aritmetice. Ce facem dacă avem variabilă ordinală? Putem să aplicăm metoda? Este întrebare. Alex Verdeș. Mă urmăresc pe cineva sau vă bazați că înregistrez și pun după aceea cursul? Urmărim. Urmărim, da. Ok, bine, mă simt mult bine. Deci, avem variabila noastră este ordinală, o ierarhizare, o acord-dezacord, da? Poți să calculezi medie? Nu se poate. Nu putem calcula medie, deci nu putem aplica metoda sub forma aceasta. Avem însă variantă și în SPSS și în general putem să folosim acel indicator al tendinței centrale care corespunde scalei. Da? Deci dacă variabila este ordinală, vom calcula mediana, vom înlocui cu mediana seriei sau mediana vecinilor și dacă este nominală, vom pune valoarea modală. Da? Deci, dacă variabila noastră nu e numerică, nu înseamnă că nu putem folosi medierea globală, doar că va fi indicatorul tendinței centrale corespunzător scalei. Bun. Mergem mai departe. Vom avea o altă metodă, imputația HOTDEC. Informațiile pe care le aveți în PowerPoint sunt suficiente. Noi nu o vom utiliza, nu o vom exemplifica. Deci, puteți avea o întrebare din ea la test, dar mă voi axa mai mult pe acele metode pe care le și aplicăm. Bun. O altă metodă este imputația aleatoare, când pur și simplu se va alege în mod aleator un răspuns ori de la un alt respondent. Imputația obiectivă, ca să înțelegem mai bine, mă voi întoarce la tabelul nostru. Deci, vreau să tratez acest non-răspuns și voi identifica, să zicem că aici, repet, este variabila mea, nivelul de mulțumire pentru specializare și îmi pun problema. Ce variabile de identificare influențează? Pot influența nivelul mediu al mulțumirii și o să am nota medie pe anul
Să zicem că sunt dintre variabilele auxiliare. Da. Întrebări de identificare. Pot avea nota pe anul precedent, pot avea examene promovate. Practic, construiesc un model de regresie în care variabilele auxiliare sunt variabile explicative și variabila dependentă este variabila mea pentru care tratez non-răspunsurile. Care credeți că este principala deosebire față de metodele precedente? Adică nu mă uit doar pe coloana J când caut imputația, să o identific, ci mă uit, corelez cu răspunsurile celelalte de pe linia 2 ale respondenților mei. Deci cumva ține cont de tipologia respondentului într-o proporție mai mare, dar este o metodă mai greu de aplicat. Deci avem avantajele și dezavantajele și explicația. Noi nu o vom exemplifica. Repet, vom face doar imputația prin mediere globală și pe clase cu diferitele variante pe baza funcțiilor din SPSS. Asta vom face la seminar când vom reuși să ne vedem fizic. Imputația multiplă este o metodă mult mai complicată, o să o fac la master, deci există aici, nici măcar nu o dăm la test. Și am ajuns la o metodă de tratare a non-răspunsurilor totale, și anume reselecția pentru non-respondenți. Cumva o să ajung la schema de acolo, dar într-o succesiune logică. Aceasta este populația mea de volumen mare. Populație. Am calculat un eșantion de volumen mic. Am selectat eșantion. Culeg datele și eșantionul meu era de 1000. Dar mi-au răspuns 800. Acestea sunt responde. Practic, eșantionul meu se împarte în două straturi, respondenți și non-respondenți. Și plec de la premiza că aceeași structură o are și populația mea. Este formată dintr-o populație care va răspunde și o populație care nu va răspunde. Eu, culegând datele, n-am informații decât de aici. Degeaba iau eu mai mulți de aici, măresc, ajustez eșantionul și fac în așa fel încât să ajung la 1000 cât mi-am propus.
pentru că ei vor fi doar din stratul de respondenți și n-am nicio informație despre cei de aici. Deci dacă eu vreau ca eșantionul meu să nu fie nereprezentativ, estimatorii nedeplasați, am nevoie neapărat să obțin niște informații și de aici. Și atunci, deci practic aici este scurt-circuitat, nu am nimic. Din eșantionul meu de non-respondenți, N mic, generez un alt eșantion de volum M, de obicei un eșantion de volum redus. M mic, de volum redus. Redus. Și fac eforturi să obțin informații de la toți acești M mic. Adică ce fac? Schimb metoda de culegere. Acord de compense. Schimb operatorul. Astfel încât să culeg informații pe baza de eșantionului de volum redus, obținând în felul acesta ceva și pentru subpopulația de non-respondenți. Pun datele culeg datele, le voi băga într-o singură bază de date și urmează să prelucrez. Aici, să zic că o să calculez o medie. Aici voi avea Y mediu respondenți, din rândul respondenților, și aici voi avea Y mediu non-respondenți. Voi avea grijă și cu asta o să mă întorc în